Of, mamă, dacă ai ști, matale, cum se oglindește luna în susuri de izvoare, cum cucuș sparge pieptul strigându-se în zăvoi, ai coborât din ceruri să vii iar pe la noi. Să vezi mușcata ta cum crește la fereastră, ai coborât din nouri, măicuța mea frumoasă. Și-ai sta iarăși cu noi în zi de sărbătoare la masa cu bucate din camera cea mare. Nimic din ce-a fost nu pare să revine și inima mi-e goală și satul e rugină. S-au dus vecinii noștri ca florile de tei, s-au dus la tine în ceruri și mi-este dor de ei. Ne trece timpul, mamă, și zilele ce vin aștern în trupul nostru durere și suspin. Fugim degeaba acasă să plângem pe la poartă, că tata e în ceruri, iar mama ne e moartă. Rămași singuri pe lume, ca niște umbre vii, privim pierduți în zare cu suflete pustii și te rugăm, mămică, o zi, dacă ai putea, să mai cobori din cer, să stai la casa ta